Salutare și m-am găsit la încă un nou episod de Build Battle. Încă un nou episod. Un nou episod de Build Battle. Mie mi-a plăcut episodul de data trecută. Să sperăm că ne explică mult mai bine. Și să sperăm că știu cuvântul. Arcade Machine. O secundă. Arcadă de mașini. Hai să facem repede o mașină. Red, black, purple, stone, sperăm că pentru mașină să lăsăm un loc bunice. Minecraft. Ok. Și aici în spate vreau să fac ceva șmecher. Ca la mașina de curse. Și că e mașina de lichidat. Ok, să vedem de inventarul. Ce mașină! Repede slab. Nu, shift. Aici repede o ușă. Două. Ok. Hai să facem repede un volan. Să nu-și poate să se mete. Volanul ce să fie? Volanul e chestie din asta. Avem și volan. Hai să vedem ce au făcut și ăștia. Nu-mi dau seama. Asta e o construcție imensă. Trebuie să ne uităm de sus. Ok? Se face cum academia mai șmecheră. Andra, adu-să-mă o tamu. A, nu, las de cu mașina. Și hai să punem...
faruri. Cea mai tare mașinuță. Hai, frate, din prima mea epic. Poți o și conduci. Da. Super cool. Pentru că și mie dau mie super cool. De așa le dau și lor super cool. Nu că nu e terminată. E de pup. Super. Frate. What the fuck? Extra mega super pup. Pup. Nu e niciuna de ok până acum. What? Pup. Super pup. Ce e asta? Mașinuța mea trebuie să câștige. Super pup. Hai, asta e de ok. De fapt nu, pentru că aici n-am pus nimic. Ok. Merită. Merită. Super pup. Pot să intru aici, frate. Nu am terminat-o. Super pup. Mai sunt mulți. Și acum câștigătorul. Pe locul 4. Bun. Nu mai am la locul 4. Vă dați seama? La locul 4. What the fuck? Nu zic că nu merita ăla să câștige. Am la locul 4. Vă dați seama? Am putea să scriu repede. GG. Prea târziu. Bun, lume. Sper că v-ați distrat. Eu, cel puțin m-am distrat cu notele astea pe care le-am dat. Pe care mi-am salvat scorul. Vă dați seama, am făcut scor. De fapt, am luat locul 4 pe o mașinuță. Eu zic că sunt bun. La rechin nu mai știu ce loc am luat la rechin. Parcă tot 4 l-am luat la rechin. 4 sau 5, nu mai știu exact. Sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să vă abonați dacă n-ați făcut-o deja. Să dați un buton de like și dați un share. Doar ce mă ajută foarte mult. Nu mai spun de multe ori. Foarte mult. Mă ajută. Share-ul mă ajută. Să nu omorâți pe nimeni și să aveți o zi plăcută în continuare. Pa! Pa!